Astăzi am revenit în noua versiune de CSGO. Suntem pe casual, pe Miraj. Da, o să intrăm în CT ca de obicei, pentru că mie place să joc la CT. Pentru că trebuie să ții, nu știu, îmi se pare mie mai șmecheros. Opa, ce ai făcut, bobițul? Patinat? Cam patinat băiatul ăla. Sau, e din middle. Oh, shit. Ne uităm acolo. Nu e nimic. Să nu moară băieții mei de acum. Malele! Moară băieții mei de ăștia. Ăla a murit. Este AVP-ul. Hai să ne luăm aceasta, wow. O să ținem pe lat, frate, pe lat. Haide mă și țin pe lat, șmecher. Haide. Oh, l-am văzut pe unul. Bă, cum a... Cu revolverul, cât i-am dat? 73, mă, dacă spamam un pic acolo, era bine rău. De bomba. Pala? Nu, ce ai, nu de bomba. Ah, pe B. Da, băieți, nu știam de bomba. Ce belă e bamboo forest ăsta, jur. Cu marijuana. Mă răbeți. Aha, dă-i. Nu, acolo. Nu. Uite bomba, uite bomba. Oh my god. L-a văzut pe problem. Ah, șef. Pe da, vedeți, jucăm aici ca Varosani. Are cineva cuțit? Ia să ne uităm. Nu. Momentan nu are nimeni cuțit în ce am văzut eu. Trebuie să mă urmă la începutul rundii să vezi așa, mai tot. Bă, ăla pe unul, hai că au rămas. Ia! Ăla e. Diffuge. E la... Uite-l acolo. De diffuse. Uite acolo. Prima rundă e luată de CT-uri. Bele. Am făcut-o. Ăla e taticul. Probabil am luat pe la acolo, da. Urât. Nu mi-a plăcut. Hai să nu scaut acum. Rupem gurița. S-a mort. S-a băgat la fața mea șeful. Nu e bine. Ha? Stai mai că? Na, cu revolver. Ha, nu vină pe lat. Ce ai făcut? Prins bug. Nu băieți. Direct. Nu! Oh, i-am dat damage? Nu mă arăt știut. Nu ia. Să știi cu siguranță. Oh, i-am spart capul ăla. Cât i-am dat, frate? 71 i-am spart capul să-mi bag piciorul. My fucking god! Bun, băi, țineți-o tot așa, băieți. Dar cu XM-ul... Incredible play with XM. O să ducă B. Sper că avem oameni B. Da, avem. Bă, UMP-ule, stai acolo, bă. Vin acum.
Dacă sare asta. Eu. Ești prost. Ești prost de puți. Dați-mă. Nu te cred, frățică. Da-mă. Unui spart. Ăla cu un HP-ul de asta. Ăsta cu X-ul. Blis plus. Haide-mă! Mă răbiți. Haide-mă! What the fuck? I-a spart gurița. Deci pur și simplu. Nu așa. Pur și simplu i-a spart gurița. Deci nu înțelegeți, frate. Mi-a spart-o de glav. N-am reușit să iau pe niciun drept, dar știu că pe unul să verilor. Uite! Nu pot sta. Ia l-a omorât? Așa, bravo. Uite, nu știu că i-a dat la un de 100%. Ăsta? Eu nu cred că ajung ăsta aici. Știa sproși rău, mare bobiță. Unde-i bomba? Bomba e pe... Unde? Pe lower. Bine. Și că pe lower, pe underpass. Mor. Așa. Nu, eu... Sunt periclos. Unde revine eu la frate? M-a rămas numai 2 de la Tero, deci meciul ăsta e a nostru 100. Bine și am băieți, mă. Unde-i țăranul ăsta? 26 pe asta, unde mă enervează graficul. Uaa, ce prost trage pe acolo și nu știu cum m-am mort. De-aia m-am mort. S-aude, bă. Ți-ai inventat știftul. Cred că l-a văzut acolo, că altă explicație chiar n-am. Tot doar trebuie să se limba. Oh, m-am luat chiar o bere ca să o... Mă răuiții. Trebuie să-mi trage... Dai, motherfucker! M-a luat prin perete, omul, scapul tău. De ce? Gata, dacă mă jur că nu m-am văzut niciodată. Uite cu ăștia. Aia era bomba, da. Bine, așa, și mai un. Joacă ăsta cu X-ul, n-are treabă. Haide, băi! Nu se duce X-ul. Se duce pe ala. 2 X-uri, pe frate. Oh, și de aici ați dat de un AVP. O să-i dea switch 100/100. Pur asta a fost grenada aia, și-a luat flash, nu și-a luat flash. A dat un smoke, a luat AVP-ul. Hai, intră, că e jos acolo, haide. Plus. Bă, dar nu sunt ăștia de la mine. Bă, sparge asta cu X-ul aceea. Mare bobiță. Dacă aș avea și eu bani de AVP-ul ăla, am vrut. Oh my god, am 700 de bani. Ne farim, învârtim la zile, avem un FK. Că sunt 3v1. E clară treaba, mă. Stai să-l găsesc pe ăla. Ah, e lângă CT. What? Ah, e under. Uite. Corect head. Băieți, ce este aici? Să mă știu. Ah, n-are timp. Bine, așa, băieți. Nu e posibil. Pentru că AFK-ul e pe ăla. Nu me gusta. De data asta, stai să-mi las smoke. Nu!
Așa. Pe bune. Sper că nu mai simt ce să... De bomba, de bomba. Bomba este middle. Care bomba? Asta e bomba? Nu este bomba. Unde bomba? Unde bomba? Care bomba ai? Stai! What? Ah, uite bomba aici, bomba. Uite. Bomba Rixi. Hai! De la kerosen. E la băsta. Am o băieți și mă întrebează cum joc cu X-ul. Bă, dar ăștia sunt proști la noi, mă. Da, sunt proști, grav. Bine așa, mă. Ala, ba nu. Bomba încă e cu aia, cu X-ul. Hai de capul tău. Mai sunt doar 2v2. E unul pe B. Să moară băieții de ăștia pe unde sunt. Stai așa. What the fuck, ce e asta? What? LOL? Stai așa. Ce e și tu? Ah, LOL. Ah, da, mă, aici e grădina din spate. Măi. Hai! Alele, dacă sărea, n-aveau timp să planteze. Nu se gândește. Asta e. Gata, deci acum jur că iau idolul. Deci jur. Nu, e hack, deci jur că e hack, deci n-are cum. Deci eu plecasem, jur, uite. Deci nu, e imposibil, Da, deci dacă nu o să mai stau pic pe mine. Bomba este... Dacă nu înșel, ar trebui să fie pe aici. Da, uite aici. Ză bombă. Oh my fucking god. Cât de noob e omul ăsta, de jur. Așa, la terăștera, a făcut 3-3. Încă bravo, la terăștera, acum stăm bine. Bine, o terăștera, whatever. Haide, mă, terăștera, șmecher. Haide, mă, șmecher, veniți ceva. Bine așa, mă, băiatule. Bomb has been dropped. Mă, fii atent aici, schimb. Pua! Ah, lele. Mor, băiatule. Bă,
frate, ce l-am spart capul cu bizonul, jur să mor. Oh my god, guys. Oh, fuck. Haideți, nu știu șmecher. Hai, am venit cu am dacă sunt șmecher. Haide, te aștept pentru crosshair-ul meu. Dar întrebarea mea e de ce nu vii, mă? Hai să nu mai dea rași. Mi-am dat acolo, din partea mea, să fie pentru ea acolo frumos. Și lor am spart capul cu Digelinski. Uite-mă pe B, bă. Nu mai e nimeni pe B, bă, frate. Era în Sigurenski. Oh, și ce ai făcut? Parcă mă omorai. Sau? N-are rost să mă duc. Ori! Ăla-i tăi. Mă, ce-ți dau defuse la bombă? That's not good. Hai să ținem. Bă, hai că mă duc pe bă. Bine așa, băiatule. Făcut-te menționat. Am spart oamenii. Hai să mergem să le spargem gurița. Bomba e dropată. Dă-te dracu. Not good, my friend. Va, că am plăcut băieți faza aia, nu? Nu știu că v-am plăcut, da. Sparge-te, dracu. Te dracu. Hai să ținem măcar acolo. Alele, revolverule, capul tău, bre.
alele, ce aproape era băiatul acela să facă chestia, ua. Under, repesă. Hai, șmecher, hai, du-te, hai, intrăm, băi, vrei să dau un șut în gură? Hai, șmecher. Oh, gata, plantează, din păcate. Avem un AFK, guys, bă, nu mi-e AFK. Hai, bă, te bă, să-mi descămăcați. Bine, asta short line-a. A stat aici cu UMP-ul ăsta cu AWP-ul și remează ce dracu, ca tot că el face acum. Poc. Ia să ne uităm noi acolo. Hai dau. Arbeți, hai dau. Bine așa. Dați defuse 1. Smoke defuse. Nice, haide, ai timp. Yes! Bine așa, băieți, very nice, I love you guys, I fucking love you guys. Câți bani am? Oh my god, sunt așa mic, pot să fac ce vreau cu ei. Ce ai făcut, bobiți? Se uită cineva pe ăla? Mamă! Oh shit! Du-te, dracu! Doamne! Băi! Cum? Deci nu te crede, e imposibil. Asta a fost epic. E uite puța ăla. Da, e român. My god, deci nu pot să cred. Mi s-a părut că e un masterpiece aici. Dar nu știu de ce. Unde e bomba? Că bombă lângă bombă trebuie să stea, nu? Hai, plantează-te, mă. Planting, guys, it's planting. Nu, mai rămas un V3. Putem să spunem papa. Las, da, du-te, bă, e bomba în asta, e ieșit. Ce dracu, ăsta servează, că... Yeah! Mai avem două runde noi de câștigat. Și sper să le câștigăm, dacă știi cum zic băiatului. Vine-ne. Nu vine-ne. Bomba o să Hexblodation. Nu vine prin cete. Tot are să moară prostul ăsta. Te rog. He's under palace. Oh, why did I kill him? Because I'm... La grei. Gata, un bat, hai, pac!
Haidem, haidem, haidem. Deci mai chiar... Oh. Nu e bine că s-a dus pe acolo. Aștept aici pe... De ce nu vine? Haide, vino. Oh, bomba înainte să-mi bag, adică am aștept aici degeaba. Trebuie să-ți fac rău. Tu. L-am văzut pe ăla acolo. Fac. Să mă duc pe lat și o să aștept să vină unul și o să sparg gurița. Făcea și niște bănuți. Făcea și niște bănuți. No! Grenade out. Grenade. Să direct nu s-a urcat. Bă, da, s-a urcat. Throwing fire. Deploying flashbang. Bă, sunt 3. Grenade Trebuie să vreau mult. Hihihi. Bine, așa mă vedeți. Oh, rank 13, să vedem ce am dat. Nova, bine băiatule, mi-a dat Nova. Bela. Păi, cam cu acest episod super șmecher de CSGO. Până data viitoare, bye bye.